Deja de acum 3 zile, adică de miercuri, am început un serial de discuție cu un promotor, cu un constructor imobiliar, să vedem, pentru că este un subiect, zic, esențial în perioada asta, în care trebuie să învățăm că trebuie să alegem o casă bună, dacă trebuie să stăm în izolare, trebuie să avem condiții perfecte să facem așa ceva. Acum, cu siguranță, v-ați gândit, dar oare ce-mi place acasă, ce nu-mi place, dacă aș vrea să schimb sau nu. De exemplu, eu am descoperit că când m-am mutat acum câțiva luni, nu mi-am dat seama că soarele nu bate pe acest apartament pe care l-am în momentul de față, pentru că este orientat către nordul. Și nu aveam nicio problemă, pentru că avem o posibilitate de a ieși de acasă, de a mă plimba și mai departe, deci nu duceam o lipsă de soare, când acum chiar duc o lipsă de soare, deci să ne alegem o casă potrivită, o locuință adică potrivită este esențial în această perioadă și pentru viitorul nostru. Și am început un serial de discuție cu un promotor imobiliar, cu oamenii care lucrează pentru Mauri Imobiliare și o să continuăm astăzi și o să ne întâlnim cu Viorica Vasu, care se ocupă de echipa tehnică de construcție la Mauri Imobiliare și o să abordăm acest subiect la nivel de construcție, cum se mai desfășura în momentul de față cu această criză. Bună dimineața, Viorica, și bine ai venit la Matin 7. Bună dimineața tuturor celor care ne ascultă. Să știți. Am vorbit, Viorica, în această săptămână de tot ce faceți la Mauri, să protejați clienții voștri, să ocupați comunitate din cartiere din Brașov, Având Garden 3 și Mauri Residence, dar aveți mai multe proiecte de construcție în curs de desfășurare. Știm cu toți că această pandemie a impactat aproape fiecare domeniu. Cum vă organizați în perioada asta să continuați construcții? Pentru că sunt oameni care au rezervat apartamente, au plătit deja și aștept o livrare fără întârziere, dacă este posibil. Cum v-ați organizat la Mauri Imobiliare? Deci noi, Mauri Imobiliare, pe toate punctele de lucru pe care le avem în țară, lucrăm, pot să spun, 100% ca și înainte, dar cu anumite măsuri de protecție. Nu știu dacă ne auzi bine, cred că s-a tăiat puțin sunetul sau poate noi am pierdut legătura, o să încercăm să refacem. Viorica, mai ești cu noi? Deci o să rog colegii mei să reîncercă din nou această legătură, să vedem dacă putem să auzim, chiar dacă este un subiect important de vorbit, să vedem cum putem să avem o economie care mai funcționează. Am vorbit deja în această săptămână că se pregătesc mai multe companii mari din România să reiau activități, de exemplu la nivel de constructori automobile, după ce o să se termină sărbătorile de Paște și, bineînțeles, sunt constructori cum Mauri Imobiliare care au continuat în această perioadă activități, dar au luat măsuri speciale pentru a asigura siguranța și sănătate la angajați și, bineînțeles, să asigura livrare de către clienți la toți apartamente care s-au vândut deja și care sunt în proiect și se vor vinde. Dacă nu reușim să facem această legătură, o să încercăm puțin mai târziu, nu este nicio problemă, dar este o discuție pe care trebuie să o avem. Am mai înțeles că ai revenit, Viorica. Poate a fost o lipsă de semnal, nu știu ce s-a întâmplat. Ne auzi bine acum? Eu vă aud acum, ok. Este perfect și noi te auzim. Deci dacă putem să reluăm unde eram, pentru că nu prea am auzit, deci cum v-ați organizat în această perioadă? Deci am luat toate măsurile pe care ni le-au cerut ordonanțele și Comitetul de Situații de Urgență, adică oamenii noștri sunt transportați în mai multe transporturi, cum a fost până acum. Lucrează la distanțe minim nu mai mult de 3 persoane într-o cameră, să zic așa. Subcontractorii la pauza de masă au o cameră specială unde servesc masa. În schimb, producția pe șantier pot să spun că nu este întreruptă și nici încetinită pe toate punctele de lucru. Avem materiale. Da, pentru că asta era ceva care a speriat și foarte multă lume în România la începutul crizei, că ne-am gândit, ok, dar dacă nu mai putem să primim materiale din exterior, pentru că se vor închide absolut tot, deci pot să-mi confirm astăzi că toate materialele ajung și că construcția merge, să zicem, într-o normalitate cât de cât, pentru că, bineînțeles, ați luat măsuri, dar la nivel de rezultat o să avem șantiere care se vor duce până la capăt, cum era prevăzut de la început. Exact, da.
Și cum se simt oamenii din echipa, pentru că este o perioadă mai specială? Cum simți echipele tale? Sunt optimiști? Adică sunt convins că se simt mai bine dacă sunt luate aceste măsuri, dar cum se lucrează în momentul de față? Deci, la început, oamenii au fost un pic panicați, dar pe parcursul, să zicem așa, a zilelor care au înaintat, să zicem, și-au revenit cu măsurile respective, au început să lucreze normal, nu mai este panica de la început. Deci, pot să spun că la noi totul merge normal în toate punctele de lucru. Deci merge totul normal. Dacă poți să-mi amintești câte persoane lucrezi în momentul de față la șantierele voastre din Brașov, să înțelegem care este importanța al companiei și pentru că este o organizație care este enormă, trebuie să vă organizați foarte bine, nu este vorba doar de o echipă de 3 persoane. Nu este vorba de o echipă de 3 persoane. Muncitorii noștri angajați direct sunt pe Brașov 143, iar în Constanța sunt 45, care sunt muncitori aduși din străinătate, vietnamezi și srilankezi. Pe lângă aceștia, noi avem pe punctul de Brașov 35 de firme subcontractoare, 7 avem pe Târgu Mureș, 4 pe Constanța și 3 pe Cluj. Deci am văzut și acum vedem pe ecranul nostru ce se întâmplă în cartierul Avant Garden, deci asta este faza numărul a 4-a. Câte apartamente sunt în proiect în momentul de față în construcție? Deci în construcție avem aproape 350 de apartamente în construcție, aproximativ. Deci e un șantier titanesc, cum se numește, deci 350 de apartamente. Este o provocare imensă, mai ales în această perioadă când ne-aș fi așteptat cu tot să se oprește absolut tot și sunt convins că oamenii care aștept pentru că au rezervat deja, au investit deja în apartament, aștept o livrare normală, deci asta puteți să-l asigurați în momentul de față. Ce mesaj poți să transmiți la oamenii care îți doresc să investesc într-un apartament sau deja aștept un apartament? Care ar fi mesajul pentru aceste persoane? Deci, din partea mea, mesajul este că cu încredere pot să-și achiziționeze apartamente la noi. Le facem în aceeași calitate și promptitudine. Îi așteptăm cu drag, iar în această perioadă putem să și recepționăm apartamente care sunt deja gata a tuturor clienților cu măsurile de rigoare luate vis-a-vis de această situație la nivel național. Deci ne bucurăm totuși în această perioadă în care există o incertitudine să găsim un pic de normalitate și ai venit cu dovada că este o situație normală în construcție și ne bucurăm de asta și ne bucurăm că v-ați organizat pentru că nu toți constructori din România au putut sau s-au apucat să aibă aceeași măsuri și este o dovadă că v-ați organizat foarte bine acolo și că putem să mergem în încredere. Eu am zis deja de mai multe ori săptămâna asta, dar chiar te așteptam și aștept echipele voastre la București să ne faceți un cartier și noi aici să profităm de astfel de cartiere, dar totuși dacă mergem pe la Brașov putem să vedem și să profităm de cartierul vostru. Viorica, îți mulțumesc foarte mult că ai fost cu noi în această dimineață și că ne-ai dovedit încă o dată că există o normalitate în această perioadă. Sigur, și eu vă mulțumesc și vă urez sărbători fericite și o liniște sufletească în această perioadă. Mulțumim foarte mult și succes în continuare și sărbători fericite. Dragi spectatori, ați văzut că putem să rămânem optimiști în această perioadă. Asta încercăm să vă aducem aici la Matin 7 să arătăm că chiar dacă este o situație excepțională, putem să aducem o viață cât de cât normală și cu optimism și să ne gândim la viitor și la un viitor mai frumos. Eu repet că dacă nu ne-am gândit niciodată dacă ne simțim bine acasă sau nu, este momentul perfect să facem asta, pentru că cine știe în viitor, poate o să fim blocat din nou acasă și dacă nu ne simțim bine, mai bine să ne gândim de acum înainte, să vedem cum putem să ne asigurăm un viitor mai frumos, mai bun, poate la munte, poate la Brașov, dacă vrem să profităm de un aer proaspăt, de un aer de munte și de peisaje foarte frumoase și poate de mai mult liniște, pentru că dacă stăm, de exemplu, în aglomerație la București sau din contra, dacă stăm
într-un sat la țară și vrem să mergem într-un oraș mai mare cu mai multe activități, putem chiar să alegem această opțiune.